Dragă Eva, bine ai venit în lumea noastră, în casa lui Dumnezeu. Suntem atâția creștini pentru a participa la momentul cel mai important pentru noi, este încreștinarea. Apa sfințită este apa care aduce binecuvântare. Se botează roaba lui Dumnezeu, Eva Maria, în numele Tatălui și a Fiului, amin, și a Sfântului Duh, amin, acum și pururea și în vecii vecilor. Să fie sănătoasă, părinții să aibă putere, să aibă răbdare, nașilor să vă trăiască ființa. Draga noastră Eva, să fii ca mama de frumoasă și ca tata de voioasă, să fii tare norocoasă, să crești mare, sănătoasă.